proiectul Știința Municipal de Deman Bacău a demarat în 2006 cu un sprijin asigurat de către Primăria Municipiului Bacău și de sponsori. În 2007, handbalul băcăuan a promovat în Liga Națională, ocupând locul al patrulea în Liga Națională. În ediția 2008-2009, după un tur terminat la egalitate de puncte cu lidera HCM Constanța, studenții s-au clasat pe locul al cincilea. În sezonul 2009-2010, Știința Municipal de Deman Bacău a terminat pe locul al patrulea în Liga Națională și a înregistrat o nouă prezență în sferturile Cupei Challenge. Studenții și-au depășit performanța în ediția 2010-2011, în care au avut cel mai bun parcurs internațional din palmares, calificându-se în semifinalele Cupei Challenge. În Liga Națională 2010-2011, echipa s-a clasat pe locul al șaselea. În stagiunea 2011-2012, pentru prima dată în istoria clubului, Știința Municipal de Deman Bacău a devenit vicecampioană națională și a disputat finala Cupei României și în ediția următoare s-a clasat tot pe 2. Pentru al doilea an consecutiv, băieții obțin cea mai bună performanță din istoria acestui oraș și acestui club. Locul 2 obținut, titlul de vicecampion, calificarea în grupele EHF în anul 2013. Cred eu că au fost rezultate foarte bune, mai mult de atât rezultate pe care le așteptam, dar cu siguranță că ne dorim mai mult. Handbaliști promovați din propria pepinieră. Ne dorim la Bacău un titlu și acest titlu ni l-am propus să-l câștigăm în maxim 2 ani. Eu cred că această echipă atât de frumoasă a handbalului băcăuan, și spun acest lucru bazându-mă pe faptul că mai mult de jumătate din această echipă este formată din handbaliști crescuți la Bacău, că mai mult de jumătate din această echipă e formată din acei copii care acum 7 ani erau campioni naționali la juniori 1. Handbalul băcăuan va crește și în perioada următoare, pentru că Știința Municipal de Deman Bacău vrea titlul de campioană națională. Pot să spun și pot să afirm că aici, în handbal, am reușit și sunt convins că vom obține și rezultate mult mai frumoase în anii următori.